Eu, care spui acum, tot respectul pentru frații mei de viață, cu care copilăream pe străzi, frate, când eram mai mic, aveam doar 11 ani, frate, când vedeam și eu cu covoare și care erau golan pe stradă, da, vedeam peste tot cu frații mei de viață, eram cei mai tari pe atunci, mergeam, frate, peste tot în țară, peste tot în casino, nu aveam nimic, frate, cu nimeni, eram cei mai tari pe atunci, mergeam peste tot, întrebam cu covoare și de viață, uite, frate, ca pe câte sifoane care mi-au sifonat, au vrut să nu facă rău, dar nu i-am lăsat, mi-am dat deoparte, ne-am văzut pe drumul nostru, frate, niciodată n-am căutat conflicte cu alții, când mergeam înainte cu tufani și cu da, eram bani pe mare, frate, când nu eram mici, puteam în același cartier, da, multe lume, frate, după aia am trecut, frate, de multe lângă mine, n-au zis, frate, nu mă sta, e să plec, nu s-a spus, frate, de când ai plecat, și când te-ai mai întors, i-a mers și nouă bine, ne-am apucat și noi de școală, ne-am apucat și noi de școală și ne mergea foarte bine, cum de bere toți în țară și ne-am dus, fraților, n-am stat mult timp pentru că am vrut să vin lângă voi ca și tovară și mei de când eram mai mici și nu v-am lăsat la greu niciodată, ne-am avut o supărare ca să stau cu frații mei de viață, da, multă lume îmi primește pe la spate, toată lumea nu mă jură pe la spate, dar nu-i bag în seamă, pentru că numai ce m-am apucat și eu de muzică, frate, și chiar dacă nu am venit, îmi pare rău că mie pot să le învăț, încă mai am timp ca să mă lasez, frate, chiar dacă nu mă uit ochii așa, frate, pentru că mă tristez, da, și ce scot pot de aici, frate, nu le pe foaie, eu le scriu, frate, pe mână, nu le scriu pe foaie, da, tocmai de-aia e, frate, piesa asta pentru frații mei cu care am copilărit de când eram mic, tovarășii mei, frate, toți la un loc. Da, sunt cunoscut peste tot în țară și în afară, că am respectat multă lume m-a respectat și pe mine, da, de-aia sunt respectat peste tot unde mă duc. Îs respectat atunci când mă duc de unul singur, frate, nu când mă duc cu toată brigada. Eu nu mă duc cu brigada, că nu îi bag și pe ei în problemele mele. Eu mă duc singur, frate, la orice, în orice loc, da. Pentru că mie așa îmi place, frate, nu îmi place să fiu unul din ăla care pune viața altora în joc. Eu îmi pun doar viața mea în joc și de multe ori când am pus, frate, am mizat totul pe o carte și am trecut pe lângă moarte. Și de când am trecut pe lângă moarte m-am mai retras. Am început să fac fapte bune și să merg în față. Și un tovarăș mi-a spus: frățiorul meu, apucă-te de muzică, că ești cel mai bun, frate, mergi înainte, chiar dacă nu prea o să ai rimele, du-te înainte. Și am văzut că când făceam live-uri, frate, mulți vă uitați la live-urile mele, nu ziceți nimic, numai unii care mă înjură și pe aia nu-i bag în seamă. Da, mă înjură că le ciudă pe mine că mă ridic din muzică. Și eu le zic, asta e pasiunea mea, frate, muzica și sportul. Făceam sport de când eram mic, eram un mare luptător, frate. Uite că multe cluburi, frate, mă cheamă la K1, frate. Vor să ajung în MMA, vor să ajung campion și în MMA. Destul luptător, frate, nu mai trebuie alt sport. Sunt luptător de când eram mic, da. Am trofee și medalii în vitrină, frate. Nu mai pasă de alt sport, frate, că le-am făcut pe toate la viața mea, în afară de MMA. Dacă mă apuc de MMA, jur că mă voi apuca după ce voi termina luptele. Mă voi ridica în sportul ăsta din nou, frate. Mă voi apuca de K1, frate. Da, că K1, frate, încă e cel mai bun sport din România, frate, și din afară. Da, dar eu nu o să-l practic în țară, că o să-l practic în afară.
Yeah. Da. Vreau să mă apuc de K1, frate, după ce termin cu luptele, frate, vreau să mă apuc serios de K1, frate, că viața mea e K1-ul, frate, și muzica. Da, chiar dacă multă lume mă respectă, vă respectă și fratele vostru Șarpe Mondialul, dacă ați auzit de el, reprezintă AK-47, n-ați auzit încă de așa ceva, vă pupă fratele vostru Șarpe Mondialul.